E un semn ceresc faptul că venim la întâlnire cu Domnul Iisus Hristos. Este mărturia omenească a faptului că Domnul Iisus Hristos este aici, adunarea noastră în locul ăsta. Ori de câte ori nu simțim îndemnul să venim aici, noi mărturisim că Iisus Hristos nu e aici. Că dacă ar fi Domnul Iisus Hristos aici, spunem noi, ne-am îmbulzi ca să fim prezenți, să ne atingă, să-L atingem și să avem o comunicare specială cu El. Evenimentul Emanuel este provocarea zilelor acestora. Emanuel, care înseamnă Dumnezeu cu noi. Unde? Aici. Evanghelia după Matei, capitolul 1, 23, Fecioara va fi însărcinată, va naște un fiu și îi vor pune numele Emanuel, care tâlmăcit înseamnă Dumnezeu este cu noi. Este marele titlu al rămășiției lui Iisus Hristos. Rămășița lui Iisus Hristos la sfârșitul timpului va fi identificată prin acest experiment. Dumnezeu cu noi până la capăt. Nu știu dacă v-ați pus serios la muncă gândirea în legătură cu ce înseamnă Dumnezeu cu noi. Am cercetat în stânga și în dreapta, pe internet, pe unde am mai putut. Marea majoritate a celor care se ocupă de subiectul acesta sunt foarte atenți la ideea faptului că Dumnezeu, din punct de vedere existențial, a venit aici. E corect? Sigur că da. Dumnezeu, din punct de vedere existențial, prin Iisus Hristos, a venit aici. Este un lucru extraordinar, surprinzător, cu neputință de imaginat de ființa umană, chiar și la nivel mitologic. Născocirile minții omenești, cum zice Apostolul Pavel, adică mitologia, au vorbit despre coborârea zeilor aici, s-au mai atins ei de ființa umană, dar s-au ridicat repede la cer. S-au întors repede înapoi, n-au stat mult. Este un gest extraordinar, surprins în textul de aur, Ioan 3 cu 16, atât de mult a iubit Dumnezeu lumea încât a dat. Vreau să vă întreb, când Domnul Iisus Hristos sau când Dumnezeu a dat, îl și ia înapoi sau îl dă definitiv? Gândiți-vă puțin, l-a dat ca să-l ia înapoi sau l-a dat ca să ni-l lase? Cartea Hristos, Lumina Lumii, spune Dumnezeu l-a dat și l-a dăruit. Cu alte cuvinte, ni l-a dat nouă. Și când s-a întors înapoi la Tatăl, s-a întors purtând omul cu sine. Purtând omul cu sine. Astfel încât e al nostru. Pentru că ni l-a dat. Existențial? Sigur că da. Da, mai e ceva și aș vrea să citiți împreună cu mine ce spune Sfântul Apostol Pavel în Romani, capitolul 1, cu versetul 16,
căci mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Iisus Hristos, fiindcă ea este puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea fiecăruia care crede, întâi a iudeului și apoi a grecului. Mi-am notat pe scriptură în capul paginii și am zis așa: Dumnezeu nu doar există și a coborât la noi, El a trecut de partea noastră cu toată neprihănirea Lui. Și ne-a adus, ce ne-a adus? Neprihănirea Lui. Era prorocită treaba asta, nu știu dacă vă aduceți dumneavoastră aminte, în Daniel, capitolul 9, acolo unde e vorba de cele 70 de săptămâni, zice, versetul 24, 70 de săptămâni au fost hotărâte poporului tău până la ispășirea păcatelor, până la ispășirea nelegiuirii, până la aducerea neprihănirii veșnice. A venit Iisus Hristos, El, dar a adus cu El neprihănirea veșnică. A adus cu El puterea lui Dumnezeu într-o lume neputincioasă. Vom îndrăzni să vorbim în dimineața asta despre rămășița lui Dumnezeu, care e păstrată prin puterea lui Dumnezeu. Adică tu și cu mine suntem păstrați ca fiind a lui Iisus Hristos printr-o putere pe care numai Domnul Iisus Hristos a putut să ofere lumii acestea. Dați-mi voie să citesc câteva rânduri din capitolul Consacrarea din Hristos Lumina Lumii. În darul lui Hristos nu se neglijează nicio minune a Harului. Nu rămâne nefolosită niciuna din puterile divine. Înțelegem? Toată puterea divină a fost dată pentru a fi folosită în favoarea ta și a mea. Marea mea întrebare este: mă voi putea numi eu ca fiind neputincios? O istorie întreagă, omul s-a plâns că este fără putere. Înainte să vină Iisus Hristos, înainte să lucreze Iisus Hristos, omul se poate plânge, dar după ce Iisus Hristos a lucrat pentru el, se mai poate plânge de neputere? Nu rămâne nefolosită nici una din puterile divine în favoarea ta și în favoarea mea. Har este îngrămădit peste har și dar peste dar. Întreaga comoară a cerului este pusă la îndemâna celor pe care el caută să-i salveze. Cât? Toată comoara cerului e a ta și a mea. După ce a adunat toate bogățiile universului și a deschis izvoarele puterilor nesfârșite, fiți atenți, Tatăl le predă în mâinile lui Hristos și zice: toate acestea sunt pentru om. Folosește aceste daruri ca să-l convingi că nu există iubire mai mare ca a mea pe pământ sau în cer. Fericirea sa, cea mai mare, o va găsi iubindu-mă pe mine. Frații mei, Emanuel înseamnă o nouă epocă, o nouă realitate a ființei umane. Rămășița lui Dumnezeu, care
crede mărturia lui Iisus Hristos, care o ține și de asemenea păzește poruncile lui Dumnezeu, care intră în această categorie, ea este beneficiara acestui act fantastic de dăruire a lui Dumnezeu. Mai citesc o dată. Nu vă plictisiți, vă rog frumos, e tare plăcut, îmi place să o repet. Zice, după ce a adunat bogățiile universului întreg, a deschis izvoarele puterilor nesfârșite, Tatăl le predă în mâinile lui Hristos și zice, toate astea sunt pentru om. Folosește aceste daruri ca să-l convingi că nu există iubire mai mare ca a mea pe pământ sau în cer. Fericirea sa, cea mai mare, o va găsi iubindu-mă. Profund, profund, extraordinar. Apoi, în capitolul Dumnezeu cu noi, în aceeași carte, deoarece în fiecare învățătură despre har, în fiecare făgăduință a bucuriei, în fiecare acțiune a iubirii, în fiecare atracție divină prezentată în viața Mântuitorului pe pământ, noi vedem pe Dumnezeu cu noi, adică Emanuel. Nu, zilele astea nu sărbătoresc lucruri simple. Zilele astea sărbătoresc lucruri extrem de puternice. Noi stăm sub neprihănirea lui Iisus Hristos și ne bucurăm de prezența Lui în viața noastră. Este extraordinar lucrul ăsta. Deci nu numai că a venit, dar ne-a adus Evanghelia, care înseamnă puterea lui Dumnezeu pentru mântuire, pentru a birui. Abia aștept ca rămășița lui Iisus Hristos să se ridice și să spună, prin Iisus Hristos suntem mai mult decât biruitori. Prin Iisus Hristos putem totul. Chiar totul. Abia aștept să se întâmple lucrul ăsta în viața mea și în viața ta. Și acum o să vă invit la un alt tablou care mi se pare extraordinar, crucial. Nu știu cât v-ați luat timp să cugetați la 2 Corinteni, capitolul 5. Haideți să deschidem în această scrisoare a Sfântului Apostol Pavel. 2 Corinteni, capitolul 5, de la 14. Căci dragostea lui Hristos ne strânge, fiindcă socotim că dacă unul singur a murit pentru toți, toți, deci, au murit. Și El a murit pentru toți, pentru ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru Cel ce a murit și a înviat pentru ei. Așa că de acum încolo nu mai cunoaștem pe nimeni în felul lumii. Wow, puternic! Și chiar dacă am cunoscut pe Hristos în felul lumii, totuși acum nu-L mai cunoaștem în felul acesta. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă, cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Și toate aceste lucruri sunt de la Dumnezeu, care ne-a împăcat cu El prin Iisus Hristos și ne-a încredințat slujba împăcării, că adică Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu sine, neținindu-le în socoteală păcatele lor, ne-a încredințat nouă propovăduirea acestei împăcări. Noi, dar, suntem trimiși în puterniciți ai lui Hristos și ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte numele Lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Pe Cel ce n-a cunoscut
niciun păcat. El a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în El. Vreau să vă întreb, o să revenim la tot citatul, dar vreau să vă întreb, ce suntem noi? Poftiți? Zice așa, ultimul rând, noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu. Neprihănirea lui Dumnezeu. Ăsta este titlul, asta este menirea rămășiței Bisericii lui Dumnezeu. Neprihănirea lui Iisus Hristos. Sfinții lui Iisus Hristos. A lui Dumnezeu. A, noi vorbim despre neprihănirea Domnului Iisus Hristos ca fiind neprihănirea Lui. Acum descoper un alt lucru și anume că eu sunt neprihănirea Lui. Provocator, nu-i așa? Cât de neprihănit sunt eu, înseamnă că atât de neprihănit este El. Păi așa-i? Așa-i. Că El ne dă nouă neprihănirea cui? Neprihănirea Lui. Este o simbioză, aceeași neprihănire. Și la mine și la El. E aceeași neprihănire? E aceeași neprihănire. Așa e. Că ne-a făgăduit. Ne-a spus. Ne dă neprihănirea Lui. Și acum, de la cap. Haideți să o luăm de la cap, puțin. Versetul 14. Ne spune un singur lucru. Că datorită lui Iisus Hristos care a murit pe cruce și noi suntem... Vă rog. Morți. Și noi suntem... Morți. Față de ce? Față de păcat. Vă rog frumos. Gândiți ca niște oameni morți față de păcat. Vorbiți ca niște oameni morți față de păcat. Haideți să ne purtăm ca niște oameni care am murit față de păcat. Punct. Din ce cauză? Iisus Hristos a murit. 2. Și pentru că, versetul 15, El a înviat pentru ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru cine? Pentru El. Deci trăim pentru Domnul Iisus Hristos. Este simplu. Pentru ce trăiesc astăzi? Azi e ușor. Azi e ușor. Dar vreau să vă spun că nici astăzi nu e ușor să trăiești pentru Iisus Hristos. S-ar putea întâmpla ca și astăzi să trăim tot pentru noi. Nu-i așa? Se poate să trăim într-un sabat pentru noi? Foarte multe lucruri în sabat le facem pentru noi și nu le facem pentru Domnul Iisus Hristos. Ne întâlnim unii cu alții, nu știu cât de mult ne întâlnim cu Domnul Iisus Hristos. Nu vreau să vă spun, acum să căutăm o zonă mistică să ne întâlnim cu El, dar în persoana fraților, în biserica lui Iisus Hristos, când dăm mâna, vreau să mă întreb, văd în fratele meu pe cine? Pe Domnul Iisus? Astăzi ați dat mâna cu Domnul Iisus Hristos? Ați dat mâna cu El? Asta e tot. Întinde mâna în stânga și în dreapta și ori de câte ori strângi mâna fratelui tău și a sorei tale, în momentul acela adu-ți aminte ce spune Iisus Hristos. Mie mi le-ați făcut. Mie. Dacă ar fi așa, vă spun, dacă chiar am crede lucrul ăsta, vă spune eu, acum toată lumea ar da mâna unul cu altul. Încercați. Așa, versetul 16. Așa că de acum încolo nu mai cunoaștem pe nimeni în felul lumii. Oh, cum e să cunoști pe cineva în felul lumii? Mă puteți ajuta. Cum cunoaște lumea? Cum cunoaște, practic? Lumea cunoaște după îmbrăcăminte, după cravată, după lustrul pantofilor, după poziția socială, da? După câte doctorate are, după ce altceva, câte mașini are.
Ăsta este cunoștința lumii. Partea a doua. Și chiar dacă am cunoscut pe Hristos în felul lumii, cum e să-L cunoști pe Hristos în felul lumii? Haideți să încerc să citesc, poate că e mai clar. În prezent, există o mulțime de păreri umaniste cu privire la Domnul Iisus Hristos. Oameni învățați vorbesc despre El ca despre un mare filozof, un mare învățător. Filozofii îl privesc ca pe un oracol al adevărului și al înțelepciunii. Sociologii îl onorează ca fiind un mare reformator social. Psihologii îl văd ca pe un profund cercetător al naturii omenești, iar teologii îl privesc ca pe cel mai remarcabil dintre întremeietorii marilor religii ale lumii. Așa-l cunoaște lumea. Așa-l cunoaște lumea. Dar pentru acești oameni, Iisus este în cel mai bun caz un om mare, cel mai înțelept, cel mai bun dintre mari oameni ai lumii. Lumea savantă a depus eforturi deosebite, menite să refacă contextul istoric, cultural al lui Iisus cel omenesc. Unde a trăit? În Nazaret. Ce a mâncat? Păi, stai să vezi, pe vremea aceea mâncarea era de genul ăsta. Ce haine a îmbrăcat? Uite așa, astăzi noi refacem satul evresc de altă dată cu Domnul Iisus Hristos. Nimic rău în toate lucrurile astea. Este foarte, foarte bine să vezi cum se țesea atunci, să vezi roata olarului, să vezi și așa mai departe. Să te miri și să spui, vai ce interesant e. Foarte bine. Dar e în felul lumii. E în felul lumii. Atât a putut să înțeleagă lumea atunci din Domnul Iisus Hristos. Și datorită faptului că a înțeles doar atât, din cauza asta l-au și respins. Pentru că nu puteau să admită ca un om care trăia într-o zonă în care se țesea cu războiul de țesut și se lucra la roata olarului și așa mai departe și el dădea cu Tesla și cu rindeaua, omul ăsta să ajungă să fie peste oamenii cu doctoratele de atunci. Nu se putea, era de andoasele rău de tot. Și aveau dreptate. Din punct de vedere omenesc aveau dreptate. Dar au neglijat în cea mai mare măsură să se străduiască să aprecieze divinitatea și rolul său ca mântuitor al omului. Și aici, de aici începe partea cealaltă care Pavel spune, nu mai vrem să-L cunoaștem în felul lumii. Nu ne mai trebuie așa, niciodată. A citi Biblia ca orice altă carte înseamnă a vedea în Hristos nu mai mult decât un om ca toți ceilalți oameni. E posibil să stăruim asupra evenimentelor din viața Domnului Iisus, să ne formăm o concepție despre El, să construim un sistem frumos de etică sau de comportament din învățăturile Lui și totuși să trecem cu vederea cele mai importante adevăruri ale Evangheliei. Carnea și sângele nu văd în ele pe divino-umanul fiu al lui Dumnezeu și fiu al omului. Și aici e marea bătălie. Îl vezi pe Iisus Hristos și pe omul acolo îngemănat într-o răscumpărare a omului care a costat cerul întreg. Numai discernământul spiritual poate discerne cele spirituale. Omul care este creat din nou în Hristos Iisus nu subestimează Hristosul cel istoric, dar trece dincolo de această concepție despre El pentru a preamări acest personaj smerit ca Domn și Dumnezeu. El face lucrul acesta deoarece mintea este iluminată de Duhul. Nimeni nu poate să zică Iisus este Domnul decât prin Duhul Sfânt. Textul spune,
Chiar dacă am cunoscut pe Hristos în felul lumii, acum nu-L mai cunoaștem în felul acesta. Nu îl mai cunoaștem. Nașterea Domnului Iisus Hristos în fiecare dintre noi presupune Emanuel. Când ați strigat Emanuel cu toată puterea? În momentul în care s-a născut undeva într-un suflet, atunci se strigă Emanuel. Versetul 17. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă, cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. În Hristos suntem o făptură nouă. Vreau să vă aduc aminte de textul care spune, sau de citatul dinainte pe care l-am amintit, și anume: toate lucrurile sunt pentru om. Folosește aceste daruri ca să-l convingi că nu există iubire mai mare ca a mea pe pământ sau în cer. Fericirea sa cea mai mare o va găsi iubindu-mă pe mine, spune Tatăl către Domnul Iisus Hristos. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Versetul 19 ne se spune că Dumnezeu era în Hristos Iisus. Dumnezeu n-a venit mai târziu în Domnul Iisus Hristos. Dumnezeu a venit în Iisus Hristos. Apostolul Pavel spune, a fost adus în lume Domnul Iisus Hristos. Pentru ca în felul ăsta omul să se reunească cu Divinul, ceea ce a fost în grădina Edenului să mai fie odată. Și a fost în Iisus Hristos. În Iisus Hristos, natura divină cu natura umană s-au combinat pentru mine și pentru tine ca să ne dea un nou model de viață. Vedeți, modelul de viață nu este doar comportamental, este un model de viață existențial în care mi se spune, fii atent, omul nu poate trăi decât dacă Dumnezeu și omul sunt împreună exact așa cum a fost în Iisus Hristos. Nu altfel. Și în final, rezultatul este pentru ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în El. Versetul 21. Ăsta este rostul Emanuel. Complicat, greu. Tot aici, la 2 Corinteni, capitolul 4, cu 13, Apostolul Pavel își pregătește oarecum disertația asta printr-o introducere extrem de șocantă aproape, atunci când zice, însă fiindcă avem același duh de credință, potrivit cu ceea ce este scris, am crezut, de aceea am vorbit. Și noi credem, de aceea vorbim. Și Apostolul Pavel spune limpede, un om care nu crede să nu vorbească despre lucrurile astea. Un om care nu crede să tacă, n-are calitatea și nici calificarea necesară să vorbească despre Iisus Hristos. Un om care nu crede. Mai pun o dată înaintea dumneavoastră, că am mai făcut lucrul acesta, întrebarea, de ce nu s-a arătat Domnul Iisus Hristos după înviere lui Irod? Să-i spun așa, Irod, tu n-ai vrut să crezi în mine, uite să-ți demonstrez eu că n-ai avut dreptate, uite, vezi că am înviat. De ce nu s-a dus la Irod? Petru spune, ni s-a arătat nouă celor ce am mâncat împreună cu el, celor ce l-am pipăit. Nouă ni s-a arătat Iisus Hristos. Păi bine, dar voi și așa credeați. De ce a trebuit să se mai arate încă o dată? Că voi credeați deja. Iisus Hristos, după înviere, nu s-a arătat pentru ca să-i facă pe oameni să creadă în înviere? Și răspunsul este nu.
Iisus Hristos, după înviere, nu s-a arătat pentru ca să-i facă pe oameni credincioși, ci El s-a arătat celor credincioși care puteau înțelege. Că aici spune simplu, am crezut, de aceea am vorbit. Dacă n-ai crezut, nu poți vorbi. Și Domnul Iisus Hristos s-a arătat celor ce au crezut, care l-au văzut, care au înțeles prin credință și au putut să vorbească tot prin credință. Credința este baza a orice. A orice. Vreau să vă întreb, cum înțelegem noi credința astăzi? Uneori s-a luat pe noi cumva înțelegerea aceea a credinței grecești, filozofice. Credința filozofică înseamnă ce înseamnă? O idee, o speculație. O deducție care pornește din realitatea pe care o trăiesc. Ideea respectivă poate să fie reală sau poate să fie ireală. Poate să fie pur și simplu o teorie, o idee. Mai târziu Aristotel a răsturnat toată zona aceasta de credință teoretică și a numit-o e un nominalism. Sunt doar niște cuvinte pe care voi le aruncați acolo. Nu e nimic real, așa a spus Aristotel certându-se cu Platon. Nu e nimic real în toată treaba asta. Ce fel de credință avem? Avem credința vorbelor? Credință teoretică? Sau avem credința aceea care schimbă lucrurile? Și acum o să vă rog să rămânem puțin în zona aceasta a Domnului Iisus Hristos și a lui Emanuel. Vreau să vă invit să deschidem în Evrei capitolul 11. Acolo se spune căci fără credință este cu neputință să fim cum? Plăcuți. Dragii mei, Dumnezeu n-are nevoie de idei sofisticate ca să-i placem lui. Nu despre asta este vorba atunci când spune să fiți plăcuți mie. Băi, v-am mai dat încă 3 idei. Sunteți puțin mai inteligenți, mai isteți decât ceilalți. Nu, aici spune, prin credință veți ajunge să fiți plăcuți. Ce înseamnă să fiu plăcut? Foarte mulți au crezut că elaborarea mentală, iluminarea mentală, modul în care noi gândim până la urmă, toate acestea ne fac plăcuți înaintea lui Dumnezeu. Faptul că evreii credeau că ei, cărturarii, sunt plăcuți înaintea lui Dumnezeu datorită faptului că știu, cunosc. Și cunoșteau părți întregi din Scriptură și făceau exegeze și toată ziua discutau și credeau că sunt plăcuți. Credeau că așa îi place lui Dumnezeu. Credeau că Dumnezeu toată ziua nu face altceva decât despică firul în patru împreună cu ei. Așa să fie. Auziți, îmi place foarte mult Evrei capitolul 11. Dacă vreodată vă veți întâlni cu cineva care spune că faptele nu contează de niciun fel, vă rog frumos, duceți-vă la Evrei 11. Și la Evrei 11, versetul 4. Hai să începem cu 3. Prin credință pricepem că lumea a fost făcută prin cuvântul lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, că Dumnezeu nu doar a geometrizat universul, ci l-a și făcut, l-a creat. 2. Prin credință a adus Abel lui Dumnezeu. Prin credință
Abel a adus o jertfă, s-a întâmplat ceva. Prin ce? Păi bine, credința nu e teoria aia doctrinală în care Abel s-a certat cu Cain? Nu. 5, versetul 5. Prin credință a fost mutat Enoch de pe pământ ca să nu vadă moartea. Din nou, credința este o zonă în care Dumnezeu lucrează. Atâta tot, este zona de lucru a lui Dumnezeu. Ai credință, lucrează Dumnezeu. N-ai credință, nu lucrează Dumnezeu. Sub nicio formă. Spuneți-mi, vă rog, de ce Iuda și-a pus capăt zilelor? Deci asta a fost credința lui. A crezut că nu mai poate fi salvat. E un fel de credință. A crezut asta și asta l-a dus la moarte. Putea să creadă altceva? Din punct de vedere al Iisus Hristos, da. Din punct de vedere al demersului faptelor lui, faptele lui l-au obligat la un moment dat să meargă pe o cărare care îl ducea acolo. Fiți atenți, vă rog, drumul și înlănțuirea faptelor noastre care merg pe ideea cauză-efect. Cauză-efect. Pentru că orice faptă este o cauză pentru un efect ulterior. Și drumul ni-l trasăm noi înșine. Chiar și drumul credinței. Credința noastră este influențată de faptele noastre. Versetul 7. Prin credință Noe a făcut un chivot ca să scape casa. Prin credință a ascultat și a plecat Avram fără să știe unde se duce. Prin credință Sara a primit putere. Nu se mai termină capitolul ăsta. Nu se mai termină. Versetul 30. Prin credință au căzut zidurile Ierihonului. 31. Prin credință n-a pierit desfrânata Rahav împreună cu cei răzvrătiți. 33. Prin credință au cucerit împărății, au făcut dreptate, au căpătat făgăduințe, au astupat gurile leilor, au stins puterea focului, au scăpat... Toate astea sunt verbe. Forme verbale care înseamnă acțiuni. Prin credință. Credința este un motor de acțiune extraordinar. Credința n-a dezvoltat mistici. Oameni care stau, gândesc și nu fac nimic. Credința a format motoare. Oameni care au răsturnat tot ceea ce era în calea lor, sunt uluit de ceea ce urmează. Au stins puterea focului, au scăpat de ascuțișul săbiei, s-au vindecat de boli, au fost viteji în războaie, au pus pe fugă oștirile vrăjmașe, femeile și-au primit înapoi pe morții lor înviați. Au suferit batjocuri, bătăi, lanțuri, închisoare. Credință? Credință. Și acum vă rog frumos, gândiți-vă ce înseamnă neprihănirea prin credință. Acum, gândiți-vă, vă rog, ce înseamnă neprihănirea prin credință, după ce am văzut ce-i credința. Și gândiți-vă, vă rog, la modul în care poporul lui Dumnezeu ar trebui să fie ca rămășiță în aceste zile de final. Cum ar fi? Vreți să citiți împreună cu mine versetul 40? Pentru că Dumnezeu avea în vedere ceva mai bun pentru noi, ca să nu ajungă ei la desăvârșire fără noi. Care-i ținta? Desăvârșire. Desăvârșirea lor,
desăvârșirea noastră, desăvârșirea poporului Dumnezeu, un popor de sfinți. Zilele trecute mă întreba un coleg și îmi spunea: de ce crezi tu că ar trebui să punem noi pe umerii oamenilor o asemenea povară? Adică, de ce să vorbim de sfințenie? De ce să vorbim de desăvârșire? Cu alte cuvinte, îmi spunea el. Am fost surprins, dar vreau să vă întreb și pe dumneavoastră. E povară? E povară? Frații mei, pentru firea veche e cea mai mare povară. Deci dacă nu ne-am născut din nou, pentru firea veche e jale. Ceea ce scrie aici e jale. Adică nu se poate. Pentru firea cea nouă, în schimb, aceste lucruri reprezintă cea mai frumoasă promisiune a lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, am venit aici să scapi. Am venit aici ca să mă unesc cu tine. Să fim împreună. E ușor sau greu? E ușor sau greu? Întrebați firea veche și ce va spune? E jale. Știți, la un moment dat a strigat firea veche din niște oameni: Iisuse, Fiul lui, de ce ai venit să ne chinuiești? Era firea veche, acolo spune demonizați, da? Tot de acolo e, da? Tot de acolo, da? Firea veche se simte chinuită, se simte terorizată de acest fel de a gândi. Oh. Întrebați-l pe demonizatul care a fost vindecat. Întrebați-l tu ce zici? Ce zice demonizatul? Eu nu mai plec de lângă Iisus Hristos. Păi de ce nu te duci 3 metri mai încolo? Nu plecă 3 metri mai încolo, s-ar putea întâmpla să ieși din zona lui de acțiune și nu mai vreau să mă duc unde ai fost. Păi bine, tu nu mai vrei să te duci acolo. Nu, nu mai vreau. Și vrei să rămâi aici? Da, păi aici zice că e greu. Nu, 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 aici e ușor. E greu sau ușor? Haideți, vom încheia cu câteva exemple din Sfânta Scriptură de greu și ușor ca să înțelegem puțin ce vrea Dumnezeu. Pentru că aș dori ca după momentul acesta poporul lui, rămășița lui, oricare dintre dumneavoastră vreți să intrați în rămășița lui Iisus Hristos, să nu mai spuneți e greu, nu putem, sau ci să spunem pot totul în Hristos. Și când voi vorbi despre credință, să nu mai spun credința este doar o părere pe care mi-o dau eu, ci credința este căderea zidurilor Ierihonului. Credința este înviere din morți. Și când ne numim credincioși, să nu spunem că suntem aceia care au o idee diferită despre ceilalți sau decât ceilalți despre Dumnezeu. Și să spunem, suntem credincioși datorită faptului că ne-am făcut un chivot ca să ne salvăm casa. Ceva de felul ăsta. Haideți să vedem puțin. Naaman. În 2 Regi, capitolul 5. Dumneavoastră știți despre ce este vorba. Naaman este, l-am avut ca studiu și de curând în studiile biblice, Naaman este generalul sirian care este bolnav de lepră. Și aude de la fetița din casa lui că există un proroc în poporul lui Dumnezeu. Datorită faimei prorocilor din poporul lui Dumnezeu, el zice, mă duc să mă vindece. Pleacă cu o scrisoare din partea regelui sirian, care o trimite la regele din Israel și spune, auzi, vindecă-l. Punct. Și când aude regele politic, zice, da, ori eu am înnebunit, ori el. Păi cum să-l vindec eu? Și Elisei trimite vorbă, știi ce, trimite-l la mine ca să știe că este un proroc în Israel. Știa de regi.
Toată lumea știa de regi. Mai trebuia să afle însă de proroci. Și când vine la el, vine și Elisei nu iasă afară la el, ci îi trimite vorba. Și îl supără pe Naaman cum nu se poate, pentru că el era obișnuit ca să îl primească bine, cu covor roșu și așa mai departe. Dar Elisei n-a ieșit afară expre, ca să știe, să înțeleagă lumea că autoritatea profetică este superioară autorității politice. Tu n-ai venit ca general să fii vindecat, ci ai venit ca om la profet. Diferența este mare. Și supărat, Naaman se întoarce înapoi. Zice, așteptam un gest de curtoazie să vină să pună mâna, să mă mângâie, să... Nu. I-a spus, ia scaldă-te tu de 7 ori în Iordan. Și el spune, dar n-aveam eu apă la mine acasă, că mă spăl în fiecare zi, lasă-mă, mă duc. Fraților, era greu să se coboare în Iordan de 7 ori sau ușor? Ușor sau greu? Era atât de ușor încât n-a putut să creadă. Țineți minte treaba asta. Era atât de ușor încât n-a putut să creadă. E prea ușor. Lucrurile prea ușoare ne fac să nu credem. În grădina Edenului. Spuneți-mi mie, de ce s-a atins Eva de fructul oprit? Era greu sau ușor? Să nu se atingă. Sau să se atingă. Ușor sau greu? Ușor, Dumnezeu n-a dat porunci grele, Dumnezeu nu ne-a pus la cazne, nu, Dumnezeu ne-a dat teste foarte ușoare. Și din cauza că erau prea ușoare, n-am putut să credem. Și toate testele ușoare le-am pierdut. Toate testele ușoare. E ușor să mint sau greu? Și pentru că e ușor să nu minți, din cauza asta mințim. Minciuna intră în cultura generației noastre. Da. Un alt exemplu greu de data asta. Au ajuns la poarta Canaanului. Numer 13. Auziți? Ăsta chiar vreau să-l citesc, că cuvintele pe care le spun ei nu pot să fie povestite, trebuie doar citite. Numer 13, iertați-mă. Da. De la versetul 32 și 33. Țara pe care am străbătut-o ca să o iscodim este o țară care mănâncă pe locuitorii ei. Greu sau ușor? Toți aceia pe care i-am văzut acolo sunt oameni de statură înaltă. Greu sau ușor? Sunt atleți, toți. Am mai văzut în ea uriași pe copiii lui Anac, care se trag din neamul uriașilor înaintea noastră și față de ei, parcă eram niște lăcuste. Greu sau ușor? Ei spun e greu. Și, din cauza că era greu, n-au crezut. Când credem? Îndreptățirea prin credință nu face altceva decât dă voie credinței să lucreze împotriva oricărei rațiuni omenești. Datorită faptului că Dumnezeu e deasupra rațiunii și deasupra realității omenești. Nu împotriva rațiunii, nu împotriva rațiunii, dar deasupra ei. Și în final, ultimul gând și cu care voi încheia. Cum e ușor sau greu? Matei, capitolul 9, este vorba de slăbănog care vine la Domnul Iisus Hristos.
zăcea într-un pat. Marcu vorbește despre faptul că au dărâmat tavanul, dumneavoastră știți lucrul ăsta? Când l-a văzut Iisus, i-a zis, îndrăznește, fiule, păcatele sunt iertate. Ușor sau greu? Ușor sau greu? Păcatele sunt iertate. E ușor sau greu? Cărturarii care erau acolo au zis, hulește. Pentru că nimeni nu poate să ierte păcatele decât Dumnezeu. Din ce cauză? E ușor sau greu? Păcatul nu poate să fie doar iertat, păcatul trebuie să fie ispășit. Pentru păcat trebuie să plătească cineva. Și Domnul Iisus Hristos, de ce aveți gânduri rele în inimile voastre? Vedeți, noi putem să zicem că astea erau doar niște... o abordare logică de situație. Mântuitorul spune, nu. Nu e o problemă de logică, e faptul că aveți gânduri rele. De acolo vine. Aveți gânduri rele. Ce-i mai lezne? A zice, iertate-ți sunt păcatele? Sau zice, scoală-te și umblă? Fraților, îndreptățirea prin credință este acel moment în care Iisus Hristos face și una și alta. Nu trebuie împărțite vreodată în două, că noi așa facem, împărțim în două, iertarea de o parte și sfințirea de altă parte și sunt două. Domnul Iisus Hristos ne iartă pe toți, e adevărat? Ne iartă pe toți? Ne sfințește pe toți? Știți, noi suntem foarte de acord cu prima, dar cu a doua zicem, nu, aia e mai grea, stai să vezi că aia nu prea merge. Dar cu prima, toată, vrem să fim iertați, dar mai puțin sfințiți. Și aici Mântuitorul spune același lucru. Vrei să ți se ierte păcatele sau să fii vindecat? Și Mântuitorul spune, fii atent, eu le fac pe amândouă. Și când vorbea despre sfințenie, cartea Hristos Lumina Lumii comentează în felul ăsta, când Iisus Hristos a zis, scoală-te, ridică-ți patul și du-te acasă, și în cazul Betesda și în cazul acesta, omul respectiv va trebui să zică întâi, da, Doamne. Era slăbănog, nu se putea mișca, dar a trebuit să zică, da. Că dacă zicea, da, e greu, dar de 40 de ani, Betesda, de 40 de ani nu m-am mișcat. Slăbănogul să zică, cum să mă ridică, de-abia m-au adus cu pat cu tot. Dacă ar fi zis treaba asta și ar fi început așa, nu s-ar fi mișcat niciodată. Dar cel ce a sărit de pe țoalele lui veche acolo, a zis mușchilor săi la porunca lui Iisus Hristos, hai în picioare! Nu mai fusese în picioare de 40 de ani. Putea să zic că nici nu mai știu să mai merg pe picioare. Dar a zis, hai pe picioare! Și a început sfințenia, fraților. Pentru că sfințenia înseamnă să te ridici, să-ți iei patul, să te duci acasă. Asta e sfințenia. Sfințenia înseamnă să umbli cu Iisus Hristos, nu doar să te ierte. Sfințenia înseamnă o altă viață împreună cu El. Și nu se poate, nu se poate până când nu vom înțelege că Emanuel înseamnă momentul în care Iisus Hristos e la noi, ne iartă și ne sfințește și omul sare, se ridică și slăbănogul merge acasă. Domnul să ajute biserica Lui și rămășița Lui să poată să zică amin. Vă invit să cântăm împreună spre slava Domnului cântarea care ne spune că aparținem Domnului Iisus Hristos și că vindecarea e posibilă și că miracolul trăirii prin Domnul Iisus este la îndemâna fiecăruia dintre noi. În numele Domnului Iisus, Tatăl nostru, primește mijlocirea noastră pentru că vrem să-ți mulțumim pentru extraordinara ta bunătate și darul tău neprețuit pe care ni l-ai dat atunci când ne-ai dat nu numai viață, dar ne-ai dat neprihănirea Domnului Iisus. Ne-ai dat biruința și eliberarea față de păcat. Amin. Și ne-ai făcut rămășița
ta pe care o ai pe pământul acesta ca să trăiască precum universul întreg. Doamne, am vrea să te iubim cu toată inima datorită darului tău, datorită potopului de bunătate care l-ai revărsat asupra noastră, datorită faptului că cu tine viața e frumoasă și ușoară și prin harul Domnului Iisus Hristos ne-ai dat veșnicia de acum. Primește reîmprospătarea legământului nostru, dorința de a-ți fi credincioși și de a-ți sluji și de asemenea dorința de a onora legământul nostru cu tine, lăsându-te să ne sfințești viața. Prin Domnul Iisus te-am rugat. Amin.